M-a trimis bratul în Austria să filmez noul GLE Coupé și a zis dacă tot ești acolo, fă și tu un walk-around că ne mai trebuie materiale pentru YouTube. M-am conformat. Iată cheia. Asta este cheia mașinii din spatele meu. După cum vedeți, all black, frumos, arată ca un săpunel mic, are o formă aerodinamică, să intre foarte frumos în buzunar, nu are breloc, să nu te jeneze nimic acolo. Dar mă rog, haideți să încep să vorbesc despre mașină. După cum vedeți, GLE Coupé nu mai arată acum neapărat ca o cutie umflată de lapte expirat. Mi-a zis mie cineva la un moment dat, mai ales dacă era albă mașina generația trecută. Uitați-vă acum la mașina asta și puteți să observați că, deși a păstrat niște linii musculoase, farurile și o să vedeți și stopurile în spate sunt desenate ceva mai fin. Practic, oamenii de la Mercedes-Benz au redus un pic din masculinitatea acestei mașini și au făcut-o ușor mai fină. Au zis așa, îi scurtăm un pic ampatamentul cu 60 de mm ca să o ajutăm la dinamică față de GLE SUV. Îi redesenăm caroseria să o facem ușor mai aerodinamică și mai fină. Pe modelele AMG, desigur că lipim grila Panamericana să fie total recognoscibilă din orice unghi și desigur ne jucăm un pic și cu suspensia, facem niște active body control ca să fie toată lumea fericită în momentul în care se merge tare cu mașina. Hai să luăm și niște cadre mai apropiate să vedem suspensia pneumatică, cum ne-a ridicat ea mașina, astfel încât să arate foarte amenințător pentru toate aceste zăpezi pe care noi nu o să urcăm aici, că nu avem chef să ne împotmolim. Suntem în Adidas. Bun. Farurile, da? Fine, frumos, se încadrează în nouă filozofie de design Mercedes-Benz. Multi-beam LED funcționează absolut impecabil. Grila Panamericana uriașă și am zis eu că au făcut liniile astea să fie ușor mai puțin masculine, dar totuși uitați-vă și voi cât arată stema asta din centrul grilei Panamericana. E serios, e aproape cât capul meu de mare. Frumos în partea de jos. Senzori. Hai să o luăm pe partea aia, dacă tot ești aici. Mașina vine standard cu jante pe 21. Astea, uite-te puțin la ele cum arată. Frumos design. Nu avem antifurt la ele, dar avem un etrier de frână foarte, foarte generos. Turbo 4MATIC Plus. Asta înseamnă că sub capotă avem 435 de cai, 520 de Nm și un ajutor de la EQ Boost de 22 de cai și 250 de Nm. GLE 53 frumos scris aici, AMG frumos scris aici. Stopurile care se încadrează și ele în noua filozofie de design Mercedes-Benz și care pe mașina asta mie mi se pare că se potrivesc mai bine decât se potrivesc pe GLE SUV. Dar asta este altă discuție, o fac într-un podcast mai târziu cu bratul. După cum vedeți, în partea din spate, jos, un difuzor negru superb și, atenție, avem chiar și pe AMG niște muffleruri false pentru evacuare. Desigur că mașina se aude spectaculos și pe retrogradare, în momentul în care ești în ture înalte, se aud niște răpăituri la spatele tău foarte frumoase. Dar totuși, cum spuneam, aceste evacuări sunt false. Așa. Hai să intrăm și la interior. Poți să te urci în spate, Dane, ca să explicăm oamenilor ce se întâmplă aici. În primul rând, modificări majore la interior. Hai să și pornesc. Să dăm volumul la minim ca să nu ne chinuim cu germana pe care nu o înțelegem. După cum vedeți, instrumentar de bord combinat cu un display uriaș de pe consola centrală. Practic
Cele două display-uri Mercedes-Benz cu care ne-au obișnuit acum sunt încadrate aici frumos, astfel încât tu să ai o panoplie de comenzi pe care să le vezi instantaneu în momentul în care ai început să te joci cu touchpad-ul ăsta de aici, de pe consola centrală, lângă care ai și un mic, ce să-i zic eu lui ăsta, un mic, nu e burețel, e un device negru aici pe care poți să-ți pui palma să se odihnească în momentul în care cauți chestii pe trackpad-ul ăsta cu force feed. El funcționează bine, dar trebuie să te obișnuiești cu el în momentul în care ești pe drum, astfel încât tu să apeși comenzile pe care vrei să le apeși. Iată că aici pe ecran avem și touchscreen, desigur, intrăm în settings și în toate sistemele mașinii. Avem și track pace, desigur, for use on race tracks only, warning, ok, warning, hai să trecem peste warning. Bun, no tracks in the vicinity, deci atenție, mașina știe ce faci, pe unde ești. Ai informații despre telemetrie, opțiuni să te joci cu HUD content-ul sau cu Trace app-ul, statistici. Chestiile astea o să le vedem când ajungem mașina în România și o să mergem la Motor Park sau la Titi să ne dăm cu ea. Buton de schimbat modurile de condus. O să vedeți că sunt foarte multe. În afară de individual, pe care poți să modifici tu parametrii, mai ai așa, se pleacă de la sand, se trece prin trail, slippery pentru momentele astea pe care le experimentăm noi acum în Austria, individual, comfort, sport, sport plus și frumos grafica de pe ecran. Aici în display-ul care ține loc de instrumentar de bord, informațiile se pot afișa după cum urmează. Uite, styles and displays. Se vede, Dane? Se vede, da? Bun, deci suntem aici pe modul Super Sport și ne arată acolo dynamic-ul, motorul pe Dynamic, transmisia pe Drive, avem Dynamics, AMG Dynamics Pro, Sport Plus pentru amortizare și, desigur, sunet Powerful pentru eșapamente. Astea sunt modurile de vizualizat instrumentarul de bord. Trecem pe Classic, uite-l. Atenție, ăsta este Classic. Mergem mai departe, să intrăm din nou în Styles and Displays, ok, și trecem la Sport, uite-l, care arată așa. Ne mai ducem din nou, să trecem prin Styles and Displays, scuze, Super Sport, care arată așa. Mergem mai departe, hai din nou, Styles and Displays, Understated, uite-l pe Understated, practic intri în modul sub, îmi place mie să-i spun, ăla în care ai foarte puține informații pe display, astfel încât să nu te deranjeze, să nu-ți distragă atenția. Aici, sub display-ul din dreapta, avem gurile de ventilație și comenzile pentru climatizare. Mă bucur foarte tare că aceste comenzi pentru climatizare au rămas pe butoane și nu trebuie să-mi pun mâinile pe display ca să le operez. Volanul are, desigur, cele două comutatoare pentru modurile de condus. Uite-l aici, pot să trec prin sand, trail, slippery, individual, comfort, sport și sport plus chiar de aici. Și aici mai am setările individuale pentru amortizare și cât de tare se aud eșapamentele. Volanul este redesenat, dar a păstrat, desigur, aceste două panouri de comandă cu butoane și cu aceste touchscreen, mă rog, butonașe touch de aici, de pe volan. Avem, desigur, padele pentru schimbat treptele, pe care scrie foarte explicit down și up. Și sistem audio Burmester, comenzile de scaun, de ajustat scaunul și memoriile lui sunt aici pe stânga, cum ne obișnuim Mercedes-Benz. Nu la toate mașinile în ultima vreme. Și mai trebuie să mai vorbesc și despre faptul că spațiul ăsta dintre pasagerul dreapta și șofer este uriaș.
Are chestiile astea două de care să te ții când mergi tu în off-road-are. Finisajele astea de lemn mat mie îmi plac, deși urăsc lemnul pe mașini. În momentul în care lemnul este mat, parcă mă simt un pic mai bine. Se pare că problema mea majoră este cu lemnul lucios. Acest capac, pentru că este foarte mare, are și o deschidere aici. Are un mic butonaj pe care apeși ca să se deschidă. Și desigur încărcare cu inducție pentru smartphones. Și acolo mufe USB-C pentru a-ți încărca telefonul. Cup holderele astea sunt răcite încălzite. Și aici mai avem desigur în cotieră mufă USB-C. Scaunele sunt sport și practic atmosfera de la interior este una de premium plus, aș putea să-i spun. Hai să mai ieșim o dată afară, te rog. Așa. Pentru că aș vrea să mai vedem o dată mașina din spate. Și să ne dăm seama dacă ne place sau nu. Păi, ca să avem un răspuns clar la această întrebare, nu-mi rămâne decât să vă rog să comentați pe acest video, să dați like, să dați share și desigur să dați subscribe și să vă jucați cu clopoțelul ăla care vă anunță când mai postăm noi videouri noi pe canalul de YouTube. N-ați plecat, nu? Bine, că mai am o mențiune pe care dacă nu o fac mă înjură bratul. Portbagajul. Aici sunt disponibili 650 de litri pentru bagaje, 655 chiar, iar dacă rabatezi bancheta fracționabilă 40, 20, 40, poți să ajungi până la 1800 de litri disponibil pentru bagaje. Partea de jos a portbagajului a fost coborâtă 60 de mm, astfel încât să fie mai ușor să pui chestii înăuntru, și dacă ai pneumatică pe GLE Coupe, poți să mai cobori de la un buton încă 60 de mm, astfel încât să fie și mai ușor să pui chestii înăuntru. Gata, am închis aici și mai fac încă o mențiune legată de motoarele disponibile pentru această mașină. 350 de 272 de cai, 600 de Nm, 400 de 330 de cai și 700 de Nm, sau hibrid, care înseamnă o baterie de 31 de kWh, care permite un parcurs de 106 km full electric. În total, hibridul are 320 de cai și 700 de Nm. Gata, am închis. Bratu, sper că ești fericit.